Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și astăzi ne jucăm Minecraft Pocket Edition cu ăla. Bună! Da, uitați-o aici, ce skin are, asta să vă arăt așa. Stai că nu sunt în first person. Te văd în spate, așa, ia uitați-o. Da? Bună! Și nu știu din ce motiv, am mâna stângă un picuț în față. Da, și haideți să vă arăt liceul Sakura, adică, într-un fel, liceul din Yandere Simulator. Uite. Haide! Stai puțin, că am uitat să fac ceva. Brightness. Și... Da. Uite, poți să țin în mâna stângă, uite-te la mine. Stai puțin. Turulet! Doamne, unde e? Da, așa, split control. Așa zice. Uite, poți să țin în mâna stângă. Da, știu. Că și eu pot. Ok, haideți să vedem liceul. Eu l-arăt în masa mea. Păi da. Haideți, veniți după mine. Îmi cer scuze, dar o să am puțin lag. Aici sunt vestiarele. Aha. Aici este Cooking Club. Ce? Ah, Cooking Club. Da, intră. Arată fix ca în joc. Nu chiar fix. Dar să închizi ușile după tine. Da. Știi că e ușă și pe acolo, nu? Știu, dar nu mă interesează. Așa. Bine, mai departe vom avea Martial Art Club. Martial Arts Club, adică clubul de arte marțiale. Aici ne schimbăm. Da, știu. M-am jucat și eu odată Yandere Simulator. Știu, mi-ai zis. Da, dar mai de mult. Și aici avem Study Room. Care? Study Room, uite aici. Study Room. Camera de studio, a? Super. Mita, gata, hai, stai jos. Bine, acum veniți după mine. Păi stai, aici ce e? Boys Dorms. Ah, ce mișto. Celebrarele, haide. Ce mișto. Da? Bun. Stai puțin că vreau să dau un picuț sunetul mai încet. Că se aud foarte tare pașii. Ok. Audio. Sound volume. Hai. 39. Dar la fel. Stai un pic, ți-a zis să nu mă întrerupi. Of. Tot trebuie un picuț mai încet. Auzi, Alexandra, joacă-te și tu cu ușile, deschide și închide repede, ca să știu cât de în ce să dau. Mai! Stai, Ioana, stai! Scuzați-o, dar are o soră mică. Da, și nu stă potolită. Haide, tu joacă-te cu ușile într-una. Ok, destul. Aici avem biroul directorei. Oh. Da, când m-am jucat eu Yandere Simulator, nu cred că avea update-ul ăsta. Așa, biroul directorei, cum am zis. Haide, vină în față pe mine. Închide ușile. Tu le închizi. Uite, faculty room. Asta habar n-am ce este. Da. Ne-mi închide ușa nas. Hai, vină pe mine să vă să aici tot biroul acela. Haide, vină. Aici avem, Ștefanule, aici avem camera aia închisă. Ce cameră? Ai, acolo unde stă Infochan, cred.
Da. Da, cred că e acolo unde stă Infocean. Da. Aici este biblioteca. Mă. Poate să nu mai deschide ușile. Da. Aici este cantina. Aici este clasă. Clasă. Infirmerie. Cum îi zice? Cabinetul medical. Da, cabinetul medical. Stai puțin, că trebuie să-i dau plumica la desenele ei. Aha. Uite, stai acolo, gata. Mai bine. Unde ești? Aici. Bine. Vine cu mine. Sus. Dar stai puțin, nu mi-a arătat ce e pe aici. Aici cred că tot la băieți e, dar e cealaltă parte. Și la fete unde e? Girl dorms. Asta e aici. Poate sunt jos. Stai puțin. Jos am fost, ce? Stai. Uite, da, girl dorms. Dar nu intru că sunt pentru fete. Da, așa, bravo, haide. Și am și un pic de respect. Aici avem doar clase. Mama, aici e mai frumos. Cum e la noi la școală, la etajul 2 e mai frumos. Da. Bine, haideți să arăt și ce avem pe afară. Oh. Ok. Hai, repede, repede, jos. Dar de ce alergi? Nu știu. Hai. Tu nu mi-ai arătat băile. În caz că am nevoie. Știi cum sunt băi, nu vezi și arăt. Da, dar nu știu unde sunt. Haide, vino, zboară puțin ca să te arăt. Dar nu știu unde e baia, că am nevoie la baie. Am făcut 6 km pe aici, nu mă judeca. Aici. Unde? Uite aici. Aici ai de fete, deșteaptă. Nu știu cum sunt ei. Mi-am găsit pe aia, așa că papa mă ascult. Uite aici. Unde? Aici. Unde? Aici. Unde ești? Aoleu, în școală. Da, unde e baia de băieți? Aici, dar nu intra. A, bine. Nu intra. Așteaptă-mă la baia, fetele, că trebuie să mă duc să mă machiez. Da, bravo. Și să mă coafez. Bravo. Așa că să mă aștept. Mă uit în oglindă. Oh. Ups. Asta e să mă spăl pe mâini, doamne. Ai zis ceva? Am uitat să mă spăl pe mâini. O secundă, îmi dau graficele foarte jos, că am lag și vreau și să meargă bine. Stai puțin. Gata? Nu. Gata. Hai, vină cu mine, Ștef. Unde ești?
Aici, în fața ta. Pardon, n-am văzut. Trebuie să zbori acum, Ștef. După mine, vină. Dar nu, cu cealaltă. În cealaltă parte. Stai, ce e aici? Ok. Unde? Ce e aici? Unde sunt mese? Nu, cantina afară. Ah, ce mișto. Haide, vină. Aici vom vedea, știi tu, Ce e aici? grădina de unde le-ai pe Ah, de da. de aici. Dar stai, dacă e grădină... A, uite, aici este spate. Și unde e pista de alergat? Aici e terenul, acolo e piscina, aici e dealul. Da, mă, dar eu întreb de pista de alergat. Ce ai, bă? Alexandra, Da, acum spun. unde e pista? Alexandra, unde e pista de alergat? Avem decât de rește. A, păi în Yandere Simulator ai și pistă. Unde ești? Pe acoperișul școlii. Nu mi-ai arătat acoperișul. E și aici cantină. Da. Dar vino aici să vezi ce bloc e cu ceasul. Vino încoace. Cum e ceasul? Vino! Stai puțin. O de ce? Aici, uite unde sunt eu. Uite ce bloc are ceasul în mijloc. Ia uite, vino încoace. Stai. Vino în fața ceasului. Vino aici, am zis. Au! Uite, vezi ce bloc are în mijloc? Să nu-l spargi. A, e un Ender Dragon care se uită așa. Da. Și acum ieșim și te arăt și cealaltă mapă. Nu, Alex, arată-mi unde sunt casa. Unde sunt casele? Bravo, ai ieșit. Casele sunt pe cealaltă mapă. A, păi zi așa. Da, am ieșit. Păi zi așa, că nu înțeleg. Dacă intru acum. Dar eu îți prezint casa și eu îți arăt și casa noastră. Jungle Islands. Alexandra, ți-au zis să nu cânti, că se aude prea tare. Bine, haide. Acum se încarcă. Haide, încarcă-te! Așteaptă, că se carcă. Mamă, ce greu se încarcă. Tu ai intrat pe mapă? Nu. Gata, gata, se încarcă. La mine îmi zice building terrain. Gata. Unde ești? Mamă, ce greu se carcă. Știi că trebuie mai întâi să știu unde ești, nu? Da, da, mă rog, hai să închidem episodul pe ziua de azi și dacă vă plac episoadele cu Minecraft Pocket Edition, nu uitați să apăsați și butonul de like, subscribe și eventual
și căpuțelul. Ok, eu sunt Ștefan și ne vedem data viitoare. Pa!